emisiune prezentată de Turkish Airlines. Bun regăsit, dragi telespectatori, la o nouă ediție a emisiunii Economia în Alertă. Ne apropiem cu pași repezi de 1 mai și ar cam trebui să vedem cum stăm cu turismul anul acesta, cât de pregătiți suntem să întâmpinăm turiștii, cât de bine organizați suntem, cum stăm cu infrastructura. Toate aceste elemente le vom discuta astăzi cu doamna Anca Nedea Pavel, managerul unui important hotel de pe litoralul românesc. Bună seara! Bună seara, bine v-am regăsit! Mă bucur că sunteți alături de noi în această seară, pentru că chiar ieri am înțeles a avut loc adunarea Asociației Patronale Mamaia, în care s-au dezbătut multe elemente de interes maxim pentru hotelieri în primul rând și, de ce nu, indirect și pentru turiștii care vor veni pe litoralul românesc. Pentru a deschide emisiunea, aș vrea să vă întreb acele elemente dezbătute ieri în adunarea generală Asociației Patronale. Într-adevăr, e de vorbit pe ordinea de zi sau legat de ordinea de zi a acestei adunări generale. Aș vrea să specific și că sunt purtătorul de cuvânt al Asociației Patronale Mamaia, deci sunt îndrituită să vă spun cu ce ne confruntăm ca și investitori, manageri, nu numai în zona de Mamaia, pentru că ideile în general țin de Asociația Litoral și anume de tot ce înseamnă litoralul românesc, dar sunt și probleme de specific pe care o să le aduc în discuție, de specific al stațiunii Mamaia. În primul rând vreau să spun că ne-am bucurat de o participare foarte numeroasă, m-a bucurat enorm pentru că e foarte important că investitorii și din ramura aceasta înțeleg din ce în ce mai mult că fără a forma o voce comună, fără a se organiza într-o asociație, nu pot să producă impact nici în modificările pe care și le doresc în legislație, atât în avantajul dânșilor, cât și în avantajul consumatorului final al consumatorului de turism de litoral românesc. Și mai ales pentru că nu te poți organiza și nu poți să ai o coerență în strategie sau să chiar să faci strategie fără a te uni într-un front comun, în primul rând. Scopul acestei asociații, ați spus noastră, că ar fi acela de o voce puternică a tuturor celor care operează în acest domeniu al turismului, al hotelierilor, pe partea legislativă. Am înțeles că ar fi și anumite elemente negative ce țin de această legislație care se dorește a fi implementată la nivel național. Ne puteți spune câteva cuvinte despre aspectul acesta? Sigur, mai ales că suntem la o emisiune cu temă economică și eu sunt de formație financial controller. Întotdeauna am fost foarte atentă cu cifrele și pot să zic că sunt pe un teren în care mă simt cel mai confortabil, pentru că cifrele în general sunt foarte logice și nu mint. Din păcate, aceste cifre ne forțează să nu oferim clienților noștri nu numai tariful, pentru că în privința tarifelor investitorii din turismul de litoral au încercat deja de 5 ani de zile la modul evident să îmbrace pachetele turistice în oferte cât mai avantajoase, dar este foarte important că aceste cifre, până la urmă, nu-ți permit și să investești așa cum îți dorești pentru a oferi un serviciu de calitate și la un anumit standard către client. Bineînțeles că de ani de zile milităm pentru reducerea fiscalității, pentru condiții mai bune în ceea ce privește investitorul din turism, cel care lucrează într-o economie la alb, care declară fiecare leu, pentru că vreau să vin aici și să insist că nu este adevărat că tot litoralul românesc, cum se spune în București și în alte medii, este plin de evazioniști, că nu se face nimic, că vrem să facem bani în două luni de zile. Nu este adevărat. Doamna Nedea, mă gândesc din punct de vedere al guvernului, al bugetului. De ce aș reduce fiscalitatea în turism când turismul este o pârghie bună de a atrage bani către buget? De ce m-aș gândi eu ca și guvernant să reduc fiscalitatea, să reduc taxele când turismul, conform statisticii și al PIB-ului, este un contribuabil destul de mare în buget? Păi, tocmai că
turismul sau industria hospitality din România nu prea este un contribuitor mare în PIB. De aici vin toate discuțiile că în turism se practică foarte mult nedeclararea veniturilor. Nu sunt de acord și nu este normal ca toți operatorii din turism să fie băgați în aceeași oală. Suntem foarte mulți dintre noi deja constituiți în asociație care lucrăm și declarăm fiecare leu, care investim în personal pentru a fi trăinuit, care ne dorim să investim în logistică, în infrastructura proprietății respective, în păstrarea ei la un standard. Din păcate, nu este atât de ușor, iar dacă guvernul, cei care legiferează, își doresc ca acest procent în PIB produs de industria hospitality să crească, în niciun caz logic, și puteți să priviți asta economiile tuturor țărilor, răspunsul nu este creșterea fiscalității. Asta s-a tot făcut și n-am văzut niciun efect. Nu face decât să împingă tot operatorul spre o economie subterană. Da? Ne luptăm de ani de zile după ce am obținut acel 9%, pentru că sunteți emisiune cu temă economică, o să fiu puțin mai tehnică, după ce am obținut 9% la TVA pentru pachetele turistice, să-i facem să înțeleagă că pachet turistic nu înseamnă cazare cu mii dejun, ci înseamnă și demi-pensiune, half board, da? Sau pensiune completă, full board sau all inclusive. Una din temele abordate în cadrul acestei adunări generale a fost tocmai de a face o adresă către Ministerul Finanțelor pentru a cere lămuriri în această privință și pentru a obține acordul ca atunci când suntem controlați, pachetele turistice, într-adevăr, să fie acceptate la TVA 9%, indiferent sub ce formă sau denumire se prezintă. Dacă includ numai micul dejun, dacă includ 2 mese, 3 mese sau un pachet all-inclusiv, pe ce înseamnă partea de alimentație publică. De ce? Pentru că asta a fost logica. Pachet turistic înseamnă să îmbraci o ofertă într-o manieră atrăgătoare din punct de vedere financiar pentru consumator, oferind discounturi la fiecare din părțile care sunt componente ale pachetului, adică dacă ai plătit cazarea separat cu micul dejun, cu a doua masă, a treia masă la un anumit tarif, adunate și îmbrăcate într-un pachet, tariful ăla trebuie să fie mult mai avantajos. De aici avem nevoie și de reducerea la TVA. Corect, discutăm de fiscalitate acum. Putem face o paralelă între noi și bulgarii. Cum vi se pare fiscalitatea în mediul turistic bulgar față de cel românesc? Pentru că au un avantaj în acest fel? Da, în mod sigur, de aceea își permit și tarife foarte avantajoase, își permit ca 6 luni minim pe an să vândă pachetele turistice cu cazare zero. Pentru ei tot ce înseamnă partea de alimentație publică este foarte accesibilă și normal că reduce enorm costul pachetului și atunci și tariful care se regăsește la consumatorul final, la client. Toate astea pentru că au TVA preferențial în alimentație publică, pentru că atunci când fac investiții cu impact în economie, sunt scutiți la plata diferitor taxe, cum este impozitul pe clădire sau alte taxe, dar cred că e foarte ușor pentru oricine să dea nivelul TVA-ului sau alte taxe asemănătoare din România, să le caute pe Google în Bulgaria și o să vadă diferența. E foarte greu pentru că, în final, gândiți-vă că profitul înseamnă o diferență dintre venituri și cheltuieli. Corect. Inclusiv cheltuielile ce țin de mijloace fixe, deci de amortizări, impozite și taxele locale, asigurarea proprietății și așa mai departe. Iar dacă profitul ăla în final nu mai este motivat sub nicio formă și vorbim nu de procente mari, de procente de 9%, 12% la profitul net, nu înțeleg de ce un investitor și-ar mai risca toți banii, ar munci, n-ar dormi noaptea. N-ar mai exista scopul business-ului, exact, până la urma urmei. Dar toată această măsură de reducere a TVA-ului sau celelalte facilități fac parte într-o strategie, presupun, la bulgari, într-o strategie a turismului. Nu mai strategie la bulgari, peste discutăm tot, pentru, da, că discutăm pentru că sunt lângă noi, sunt și competiția noastră directă. Exact, este o concurență directă, dar vedeți dumneavoastră, toate aceste măsuri de reducere a fiscalității reprezintă pentru noi o concurență, pentru noi hotelierii, mă rog, pentru noi cei de aici și cei care investesc în turism, o concurență neloială, presupun. Da, e concurență neloială din cauza că
statul nostru nu ne ajută ca să fim, cum să vă spun, să discutăm de pe poziții de egalitate, dar aș vrea să nu ne îndepărtăm de ce m-ați întrebat anterior, tocmai în lumina a ce probleme am abordat aici. Vreau să spun că președintele Asociației Patronale Mamaia, domnul Nicolae Bucovală, care este și vicepreședinte în Asociația Litoral și Delta Dunării și în Federația Patronatelor din Turism Românesc, a venit, pentru că așa ne parvin și noi informațiile și poate putem să reacționăm cât de cât. În cadrul întâlnirii ne-a prezentat, am înțeles, o completare a unei legi care a ajuns la Senat, prin care Ministerul Mediului cere introducerea de acest an, din luna iulie, am înțeles, a unei cote de taxă de 2% din cifra de afaceri, atenție, din cifra de afaceri din venituri, deci nu din profit, ceea ce înseamnă o sumă enormă sau ca impact în bugetul unei locații, eventual plătită și cu 3 ani retroactiv, adică în urmă, pentru că am înțeles că... Este legală această retroactivitate a... Din start nu ni se pare legal și atât când ne-am documentat cu juriștii noștri și avocații noștri, nu este normal, dar am înțeles de cine este frică de această plată din urmă de 3 ani de zile, cei care desfășoară activități de agrement, de entertainment, tot în zona de litoral, deja când au cerut autorizările pentru acest an, pentru că se apropie sezonul estival, au fost nevoiți să plătească, iar ei au 3% din cifra de afaceri și au plătit și pentru ultimii 3 ani. Ar fi o lovitură foarte mare, o nouă lovitură pentru mediul de afaceri din industria ospitalității de pe litoral. Am înțeles că lucrurile asemănătoare se întâmplă și în partea de munte, cei cu fondul forestier cer tot un 2% pentru afectarea fondului forestier. Încă o dată, această taxă ar fi percepută pentru uzura, cu ghilimele de rigoare, pe care o avem sau o manifestăm noi asupra fondului natural și anume asupra plăjilor și asupra apei de mare. Care ar fi impactul asupra consumatorului din punct de vedere al tarifului pe care îl va plăti pentru serviciile turistice? Foarte interesant că motivarea acestei noi taxe a fost fundamentată, spun eu tot cu ghilimele, în felul următor. S-au făcut studii și pe consumatorii finali, adică pe consumatorii de turism, pe clienți, care sunt de acord sau și-au exprimat acordul că în privința plății acestei taxe, în ideea de a se face investiții și de a asigura sustenabilitatea fondului natural. Dacă domnii de la mediu sau cei care au propus această nouă taxă și pentru mediul nostru de afaceri din turism ar propune ca această colectare să se facă pe modelul taxei locale, adică pur și simplu noi în cadrul complexelor hoteliere sau a hotelurilor să colectăm numai taxa, să nu o trecem prin veniturile noastre și apoi să o vărsăm la bugetul central sau unde doresc dânsii, cred că ar putea să, nu știu, să se folosească cât de cât de acordul acesta dat de consumator. Dar vreau să văd și eu unde a fost acest studiu statistic pe un eșantion semnificativ de clientelă care să răspundă, da, domnule, suntem de acord să plătim și să vedem cât sunt de acord să plătească. Pentru că, în final, dacă am crește tariful, reacția la recepție sau în piață sau a consumatorului, în niciun caz n-ar fi una pozitivă. Absolut. Și atunci vă întreb din punct de vedere al consumatorului, voi beneficia de o apă potabilă mai bună în hoteluri? Voi avea o umbră, copaci mai înalți? Nu asta, eu întreb doar așa. Unde sunt lucrările de amenajare, nu de amenajare, de protejare a plăjilor, pentru că în fiecare an se mănâncă foarte mult din mare. Știm foarte bine că un 4-5 ani, nu mai țin minte, a câștigat la licitație o firmă japoneză care a făcut un studiu de impact și ce nevoie ar fi de lucrări în mare, de îndiguiri și așa mai departe pentru a proteja fondul de plajă. Ok, am înțeles că s-au făcut aceste studii, nu văd unde este urmarea, când se implementează aceste lucrări. Dar așa ni se ia o nouă taxă și am vrea și noi ca pentru toate taxele să se dea o dare de seamă către mediul de afaceri și către cei care plătesc. Ce s-au făcut cu acești bani? Cum s-au utilizat respectivele resurse acumulate? Cum se vor utiliza, dacă... Da, cum se vor utiliza. Vom avea ghinionul să se aprobe și această taxă. Din păcate vorbim și de retroactivitate aici, ceea ce, da, mă rog, e un alt subiect delicat, legal. Doamna Nedea, toate aceste aspecte le-ați discutat ieri în cadrul adunării generale. Această nouă taxă, acea inițiativă pe care mi-ați enumerat, mi-ați anunțat-o la începutul emisiunii, mai sunt și alte probleme stringente care... în momentul de față, eu știu, afectează hotelierul de pe litoralul românesc,
ceva strigător la cer care ar trebui stopat sau ar trebui făcut mai departe prin vocea acestei asociații patronale? V-ați gândit și la un nou proiect pe care să-l propuneți guvernului până la urma urmei, că asta este? Credeți-ne că noi avem foarte multe idei și milităm de foarte mult timp pentru ele. Am participat la toate ședințele unde am fost convocați în toate proiectele de lege. Aș vrea să reamintesc impozitul forfetar pentru care am muncit un an de zile și toți reprezentanții noștri au fost la Ministerul Turismului. Impozit forfetar care am înțeles că este blocat undeva la Senat, la fel, odată ce doamna ex-ministru Maria Grappini și-a îndreptat atenția către alte orizonturi mai largi, da, și candidează pentru europarlamentare, nu cred că s-a mai făcut lobby-ul necesar. Mulți hotelieri se bucură, cred că. Nu cred că se bucură. Impozitul forfetar, la început au fost foarte multe neînțelegeri pentru că au crezut că e vorba de o dublă impozitare. Toată lumea este lămurită acum. Impozitul forfetar cred că era absolut necesar și eu cred că era absolut necesar pentru Ministerul Finanțelor dacă vreau să scoată această economie subterană. Este o logică și un impozit atât de mult folosit în toate țările, atât de logic, care colectează prin volum, acordând totuși un tratament egal tuturor celor care operează. Și pentru cei care nu știu dintre telespectatori, impozitul forfetar înseamnă că fiecare dintre operatorii turistici plăteau un impozit indiferent dacă făceau profit sau nu făceau la sfârșitul anului, funcție de ce aveau, numărul de camere, număr de locuri din restaurant și așa mai departe. Dar nivelul acestui impozit era acceptabil, suportabil. Se plătea trimestrial sau se plătește trimestrial în proiectul acesta? Partea finală, exact cum a fost trimis la Senat, din păcate nu ne-a mai parvenit. Doamna Grappini nemai fiind acolo, nu am văzut partea finală sau formatul final al legii. Discutam la sfârșitul... Dar normal trebuie trimestrial. Și atunci mă gândesc dacă un hotelier la începutul anului, noastră ca manager de hotel, vă convine să plătiți la începutul anului trimestrial bani pe care probabil nu aveți? Și dacă era o dată pe an, chiar dacă nu avem... Cred că este mai corect ca fiecare dintre noi să plătească un impozit suportabil și nu vă supărați, depinde de priceperea fiecăruia și de cât de mult muncește ca să facă bani. Absolut. Nu a cumpărat o proprietate cum a cumpărat-o investitorul și a lăsat-o să putrezească sau nu s-a interesat, nu e dispus nici să angajeze un manager capabil care să-i valorifice activitatea, să fie sănătos. Nu putem acum, întotdeauna noi ne gândim la interesele tuturor. Nu. Trebuie să ne gândim în primul rând la viitor, la asigurarea unei sustenabilități a mediului de afaceri, a unei economii sănătoase, pentru că ar trebui să ne gândim toți în viitor și atunci țara asta ar fi altfel. Dar nu vreau aici să fac polemică pe idei din astea romantice deocamdată. Ideea este că în mod sigur asigura ieșirea la suprafață a unor venituri serioase, de fapt a unor bani serioși care pot fi colectați dintr-o astfel de impozitare, ar fi fost un exemplu industria noastră pentru că urma apoi să fie implementată peste tot. Ar trebui să ne uităm că un astfel de impozit forfetar este folosit peste tot în lume. Singurul amendament pe care l-au avut asociațiile patronale din domeniu a fost legat de cei care investesc. Deci pentru un investitor care atunci își face hotelul sau face o remodernizare de anvergură, nu vorbim că a schimbat câteva oale, da? Cu impact în economia și în business-ul proprietății sau chiar în zonă, ar trebui să se țină cont că el normal, dacă are ieșit pe pierdere în urma investiției și pierderea asta ar dura un an, doi, trei, să fie scutit de la plata impozitului. Dar pentru oricine altcineva ar trebui aplicat acest impozit forfetar. Nu știm dacă amendamentul legat de aceste investiții serioase a fost luat în considerare, pentru că v-am zis că în final nu ne-a mai parvenit forma finală a legii. În concluzie, toate aceste asociații turistice, patronale, mă rog, au susținut impozitul forfetar, da, în forma respectivă ce a transmis către guvern. Acum să sperăm că se va aproba fără amendamente, pentru că ar fi păcat să vă treziți, eu știu, la mijlocul sezonului cu o legislație deficitară, cu o legislație care nu vă va permite să vă continuați business-ul până la urma urmei, că sunteți urmăritori de profit. Asta este.
Din păcate, legislația este puțin volatilă. Nu avem cu ce să ne trezim, că avem destule probleme. Adică, încă o surpriză în plus, nu cred că ar fi mare diferență, dar legea respectivă se aprobă sau nu. Adică, la Ministerul Finanțelor, de care am înțeles că a trecut, nu mai se pot face alte modificări, pentru că toată această lege a fost făcută pe niște calcule, da? Pe niște algoritmi de calcul, cu niște coeficienți aplicați, dovedind că aplicând o astfel de impozitare, volumul de venituri, de bani atrași la minister, la bugetul de stat, este un volum mult mai serios sau net superior decât dacă am continuat cu ce facem până acum. Într-adevăr, acum vom lua o scurtă pauză de publicitate și aș dori să discutăm după pauză, dacă tot discutăm despre legislație, fiscalitate, să vorbim și despre strategii de promovare în turism, pentru că trebuie să ne diversificăm, trebuie să intrăm și pe alte piețe mult mai agresiv, pentru că asta este situația, nu putem să... O să vă spun ce am făcut-o prin asociație și din taxa de promovare. După o scurtă pauză de publicitate, dragi telespectatori, vom reveni. Am revenit, dragi telespectatori, sunt alături de doamna Anca Pavel Nedea, managerul unui important hotel de pe litoralul românesc. Discutam în prima parte despre fiscalitate, despre concurența neloială pe care ne-o face Bulgaria, să spunem așa. Discutam despre asociația patronală Mamaia, despre elementele discutate ieri în ședința adunării generale și am deschis înainte de pauză subiectul promovării turismului românesc și înainte de a dezbate acest subiect foarte important, vreau să ne spuneți cum stați cu taxa aceea de stațiune sau cum se numește? Taxa de promovare. Taxa de promovare, da. Exact. Pentru telespectatorii noastre, așa cum vă povesteam, modelul taxei de promovare este un model unic în România. În sensul că asociațiile patronale au venit la un organism de stat și au cerut să fie taxați sau să fie taxate, nu asociațiile patronale, ci membrii asociației, deci operatorii din turism din Mamaia, au solicitat să fie taxați. Dacă tot plătesc atâtea taxe din care nu înțeleg ce se întâmplă, adică nu văd impactul în bani și nimeni nu le dă o dare de seamă ce se întâmplă cu acești bani, au zis de data asta vrem noi o taxă, o taxă de promovare. Ne-am săturat să așteptăm de la minister să ne vină ceva pentru promovare, ne-am săturat să fie ignorat litoralul românesc, care niciodată nu este la un standard, nu ne ajută nimeni să ajungem la un standard dacă n-am fi acolo așa cum se presupune, și atunci vrem să strângem noi bani și să ne putem promova în lume și în țară. Nu ne putem face asta legal altfel decât prin un organism de stat. Am fost la primărie, unde anul trecut s-a realizat împreună cu noi o hotărâre de Consiliul Local. Spun împreună cu noi pentru că s-a lucrat pe formatul acelei hotărâri astfel încât banii să fie protejați și să nu poată fi folosiți pentru interese private, să poată fi direcționați către alt scop decât promovarea brandului stațiunii. Asta înseamnă că niciun operator privat nu poate cere ca acești bani să fie folosiți pentru a își face reclamă sieși sau pentru a promova interese proprii. Sau pentru a-și facilita accesul, nu știu, la clienți, la nișe de piață și așa mai departe. Banii respectivi trebuie folosiți numai pentru promovare și pentru ridicarea brandului Mamaia. În acest scop, după colectarea banilor prin intermediul primăriei, s-a negociat cu primăria și s-a hotărât ca 80% din acești bani să se verse, să revină către noi investitorii prin Asociația Litoral și Delta Dunării pentru a fi folosiți pentru astfel de proiecte. S-a înființat o comisie de monitorizare, deci încă o dată, comisia nu decide ce se face cu bani, ci monitorizează ca acești bani exact să fie folosiți pentru scopul pentru care au fost colectați. 20% rămânând la primărie pentru acoperirea cheltuielilor de colectare, iar ce rămâne să fie folosiți tot pentru promovarea stațiunii Mamaia. S-au colectat primii bani în urma sezonului 2013, iar din acești bani am reușit să spunem noi să concretizăm deja niște proiecte frumoase, banii nefiind cheltuiți integral pentru anul trecut. Unul dintre aceste proiecte este realizarea unui clip de promovare a stațiunii Mamaia și nu vorbim numai de
clipul cu Loredana, da? Cu melodia cu Salva Marul. Nu, este vorba de un clip profesional sau legat de profesia noastră din industria hospitality, făcut așa cum trebuie, la standarde internaționale, la un preț foarte mic, aș spune, deci numai 10.000 de euro au fost cheltuiți pentru 17 minute de videoclip de promovare, alte 4 clipuri nișate pe tipurile de consumator de turism, și anume nișa de family, deci de familie, nișa de leisure, de relaxare, nișa de clubbing, de cluburi, nișa de conferințe, de conferințe, restaurant și așa mai departe. Ați acoperit toată aria. Am acoperit toată aria, okay. De asemenea s-a făcut un clip redus pentru târgul de turism al României, iar upgradarea acestui clip se va face anul acesta tot în această sumă. Spun asta nu pentru că 10.000 de euro mi se par puțin bani, că sunt convinsă că o să sară toată lumea, că eu cunosc românii, ci pentru că un clip de asemenea valoare, în general, se poate interesa oricine, și pe piața din București sau pe piața internațională, costă de ordinul zecilor de mii. S-a negociat foarte bine pentru că scopul acestei comisii este să tragă la un tarif cât mai absolut, avantajos. Absolut, să plătească cât mai puțin. Ok, 80%. Ce înseamnă în nominal această pondere de 80%? Cât s-a strâns efectiv? Îmi pare rău că nu am venit pregătită cu cifre în acest sens. Președinta acestei comisii, doamna Corina Martin, centralizează cifrele, dar s-au strâns peste 300.000 de euro. Peste 300.000 de euro. 10.000 ați alocat pentru clipuri. Alte proiecte pe care vreți să le implementați, da, prin finanțarea din cadrul acestei taxe colectate? Este vorba de această campanie Mamaia Styling, un proiect foarte interesant și care sperăm să aibă impact și în rândul turiștilor străini, nu numai al românilor. Acest calup de promovare va fi folosit, am înțeles, și cu ajutorul Ministerului Turismului pentru a promova litoralul românesc și mai ales Mamaia în țări precum Turcia și țări arabe, de unde noi așteptăm să vină consumatori de turism românesc, și într-adevăr s-au făcut studii și sunt foarte interesați, mai ales de, sau cu subliniere pe stațiunea Mamaia, mai ales datorită părții de clubbing, pe care ei și-o doresc foarte mult să o acceseze. Sperăm să reușim și niște chartere cu dedicație în acest sens. De asemenea, vom porni lucrul la site-ul stațiunii Mamaia, un site care vorbește despre tot ce se întâmplă în această stațiune. Deci nu vorbim de pur și simplu hotelier să se facă rezervări. Nu, e un site de branding, un site în care turistul român sau străin poate să găsească informații utile și îl poate ajuta în a consuma stațiunea Mamaia, în a accesa orice tip de servicii, de la agrement, entertainment, cazare, deci partea de acomodare, dar și partea de F&B. Bun, clip site, cum le promovați mai departe aceste pârghii? Cum promovați pârghiile? Foarte bună întrebarea. Pentru a apărea cu aceste site-uri, pentru că nu e suficient să ai un site, așa cum ați remarcat foarte bine, ar trebui să apari în motoarele de căutare pe primele locuri. Eu zic maxim primele 5 locuri, pentru că mai jos foarte rar se uită un consumator grăbit, așa cum este cel din ziua de azi, din vremurile noastre. Și atunci trebuie investit în click-uri, trebuie urmărit constant, trebuie făcut o echipă de monitorizare și de gestionare acestui site. Mai mult, trebuie să fim activi pe tot ce înseamnă site-uri de socializare, Facebook, Twitter. Sunt foarte multe, nu vi le amintesc, că probabil telespectatorii noastre le cunosc mult mai bine decât mine. Deci trebuie să fim în cărți, cu ghilimele de rigoare, pentru că asta face toată lumea. Toate astea înseamnă costuri de timp, de bani, dar mai ales de monitorizare, pentru că în promovare trebuie să ținem minte și în crearea unui brand ceea ce contează este sustenabilitatea, permanența. Absolut. Am discutat despre 80%. Ce s-a întâmplat cu acele 20% alocate primăriei? Cum au fost investite? Sau dacă ați remarcat faptul... Vă dați seama că nu pot să vorbesc eu numele primăriei. Absolut, dar măcar în vederea hotelierului. Dar mă sigur ați văzut că s-au făcut nu numai carele alegorice, dar se face promovare. Am vorbit în fiecare an de spectacolul și zilele fashion, care înseamnă, să știți, un capital de imagine enorm, dar și cu niște costuri în spate. S-au făcut, eu zic, destule. Nu este deci încă o dată... sunteți mulțumiți de faptul că, până la urmă, sunt banii noastre, ci banii hotelierilor. Da, nu. În ceea ce privește implicarea
primăriei sau a domnului primar, cred că nu, instituția mă interesează în sine. Nu sunt eu în măsură să zic, dar instituția s-a implicat, mai ales pentru faptul că atunci când avem niște probleme, că să nu vă închipuiți că este lapte și miere. În niciun caz. În mod sigur că avem permanent discuții, în contradictoriu, ne certăm, ne ajungem la, de fapt, sunt niște certuri constructive. Și asta e foarte important, că există un dialog. Deci de fiecare dată când am solicitat o întâlnire, ni s-a acordat această întâlnire și am găsit măcar o ureche deschisă care să asculte păsările noastre. Dacă pe plan local aveți o relație foarte bună cu autoritățile foarte bună, că mă rog, noi suntem veșnic nemulțumiți, bună, vă dați seama, dar este o relație de colaborare și asta este foarte important. Tinde către progres. Ce relație aveți cu autoritățile centrale? Cum vă ajută până la urma urmei? Cum vă promovează această zonă pe care o reprezentați dumneavoastră astăzi? Da, noi avem, ca să spun așa, un om al nostru acolo, pe doamna Mirela Matichescu, în cadrul Ministerului Turismului, în cadrul ANT, cu care la fel ne întâlnim periodic, care a muncit foarte mult în ultimul an, tocmai pentru a reuși să bage și turismul în cărți în ceea ce privește această nouă structură de fonduri europene pentru perioada 2014-2020. Normal că investitorii din turism sunt încă foarte interesați să poată atrage fonduri europene pentru construcția de la zero a unei afaceri, dar și pentru ce înseamnă modernizare sau mai ales, spun eu, după ce s-a terminat acest prim tronson de fonduri post-aderare până în 2013, suntem deja în faza în care poate multe din afaceri sunt învechite ca și dotări, mai ales că uzura morală, ca și paranteză, în această industrie este extraordinar de mare și atunci avem nevoie de upgradări pentru a rămâne în piață și ne dorim să accesăm astfel de fonduri, să depunem proiecte pentru a accesa astfel de fonduri, numai să existe și pentru perioada 2014-2020 și în privința asta dânsa a militat foarte mult. Acum o să vedem ce iese în final. Discutați sau enunțați acest principiu al uzurii morale și mă gândeam la un moment dat ce mai poți inova, cum mai poți inova în turism pentru a-ți atrage clienții? Ce poți să mai faci? Pentru că până la urmă... Da, e o întrebare frumoasă, interesantă. Pentru că până la urmă aceste servicii turistice au o caracteristică generală pe specializări, turism balnear și toate celelalte, dar trebuie să vii cu ceva nou totdeauna pe piață. Sunteți un manager și probabil în fiecare zi vă gândiți cum să... Să știți că în fiecare zi. Acesta este rolul unui manager dedicat sau acesta ar trebui să fie abilitatea. Nu că încerc să trag sau să atrag atenția către litoral, pentru că am fost manager și în piața centrală din București, care în acea perioadă erau o piață cu preponderență corporate. Dar viața pe litoral, să știți că este cea mai grea din industria hospitality din țară, din România. Se confruntă cu cea mai severă sezonalitate, asta înseamnă că perioada de high demand de sezon este cea mai scurtă, comparativ cu partea montană, cu turismul religios, cu partea de city break și turismul de conferințe din București, cu absolut orice, este cel mai greu aici pe litoral. Uzura din cauza apei sărate și a temperaturilor pe care le înregistrăm iarna este enormă, uzura fizică de această dată. Ce să mai spunem de uzura morală când pe partea de leisure, de vară, de tot ce înseamnă turism costier, uzura morală este fantastică comparativ cu această concurență pe care o percepem din partea țărilor, altor țări. Nu vorbim de piața locală și nu vorbim cum ne concurăm între noi, partea de sud cu nord, că nu e cazul pentru că fiecare suntem nișați, așa cum bine ați remarcat. Dar în competiție cu celelalte țări, din păcate, suntem foarte mult în urmă, exact din acest motiv. Totul se reduce la un buget de operare într-un an. De aceea majoritatea afacerilor pe litoral, din păcate, funcționează maxim 5-6 luni pe an. Atâta timp cât costurile tale de operare sunt atât de mari, vă dați seama că rămâne foarte mică disponibilitate din partea patronilor, a investitorilor să reinvestească din acest profit. Poate nici nu mai au din ce să reinvestească, în sensul că în final ajung pe o pierdere sau pe un profit extraordinar de mic. Și atunci nu poți să rămâi în competiție, în cărți, ca să spun așa, la nivel internațional. Corect. Discutăm despre un serviciu sezonier sau, mă rog, despre o activitate sezonieră și se tot spune acest mit, se tot enunță mitul prelungirii capetelor sezonului. Chiar se poate întâmpla acest lucru, pentru că
prelungești, dar ce faci acolo în capetele sezonului unde posibil să nu-ți vină până la urmă turiștii, tu investești, tu ți-aloci niște resurse pe acele perioade. Chiar credeți că România este dispusă în acest moment sau poate suporta o extindere a sezonului pe partea de litoral? Cel puțin pe perioada mai-septembrie, în mod sigur putem face ceva ca din mai până septembrie să avem într-adevăr grade de ocupare care să merite menționate. Deci nu vorbim de 7%, ceea ce e de foarte multe ori bine. Nu este cazul complexului pe care îl conduc, pentru că noi funcționăm 12 luni pe an și ne zbatem foarte mult ca să avem business toate lunile și nu vorbesc de 6 luni. Putem să ne lăudăm cu grade de ocupare în noiembrie sau în ianuarie de peste 25%, chiar 30%. În februarie am avut peste 34%. Deci sunt niște grade foarte bune, inclusiv pentru business-uri de city, foarte de oraș. Bine, pentru că le coroborați poate sau compensați cu sezonul, acele 4 luni. Nu, ascultați-mă, eu v-am explicat gradul de ocupare din luna respectivă. Nu era o medie pe an. V-am înțeles. 25%, dar dacă ați menține 25% pe an... Spuneți că avem vara. Nu, pentru, să știți că pentru afacere de extra sezon, nu numai pe litoral, procentul ăsta este foarte bun. Vreau să înțelegeți că alții numai că au închis, dar cei care au deschis au 0, ceva. Dar facem chestia asta lucrând, că asta vreau să vă spun, cu niște eforturi uriașe și niște costuri pe măsură. În primul rând, suntem nevoiți să lucrăm pe fiecare din nișele existente în industria hospitality. Adică luăm puțin și umplem un grad de ocupare, dacă vă închipuiți ca niște căsuțe, așa fiecare cameră, cu nișa de corporate pe extra sezon. Adică oameni de afaceri, avem încheiate contracte cu cât mai multe firme pentru care muncim, astfel încât să atragem în vizitele lor de afaceri, să atragem turistul respectiv la noi în locație, să rămână noaptea aia, cele două nopți acolo. Lucrăm pe partea de relaxare, folosindu-ne spa-ul de wellness pe care îl avem și creăm pachete turistice foarte bine îmbrăcate, iar pe extra sezon foarte, foarte avantajoase. Gândiți-vă că este foarte greu, pentru că profitabilitatea care ne rămâne este infimă și încercăm din volum să adunăm încă puțin la acel profit pentru a acoperi măcar costurile. Deci e adevărat ce spuneați, pe extra sezon nu putem spune că am ajuns sau că ajungem la un break-even point, adică înseamnă profit zero. Noastră sunteți acoperirea un caz fericit, reprezentați o unitate hotelieră care este pe o nișă de business în extra sezon. Nu are nicio legătură. Fiecare unitate hotelieră poate să fie pe ce nișă cât vrea. Cât business să se facă, doamna Nedea, în poate Constanța? Poate vreți să mă învățați ce fac eu, că nu mă lăsați să vorbesc. Nu vă învăț. Păi, nu spuneți mie. Deci, dacă dar mă vreau lăsa... să știu. Eu am creat nișa de business pe litoral. Da? Atunci când am început să fac conferențe la un complex hotelier din sudul litoralului, unde nu și-ar fi închipui nimeni că venea iarna, nu se făcuse pe litoral așa ceva. Se poate face în orice hotel ce își dorește. Investitorul respectiv trebuie să aibă priceperea să o facă și voința să o facă. Bun, ceea ce e o mare diferență. Okay, da? Deci oricine poate lucra pe orice nișe. Dacă dar piața e saturată. Cum puteți să-mi spuneți că... Nu există piață saturată. Piața e departe business, de a fi saturată. De business acum pe litoralul românesc, cât atâta business timp se cât facă? Eu știu cel puțin... Nu e vorba de asta. E vorba dacă ai capacitatea să-i atragi aici. Pentru asta, deci ne întoarcem la ce spuneam, ar trebui să poți să ai niște dotări competitive. Dacă ați spus de nișa de conferință, pentru că asta e doar o nișă cu care trăim pe extra sezon, nu e nici pe aia departe, cea singura sau cea care produce 90% din ce venituri facem pe extra sezon. Deci, dacă ați spus de această nișă, ar trebui să avem sisteme de sonorizare, sisteme video, dotări de săli de conferințe, scaune, mese și așa mai departe, foarte versatile, toate de ultimă oră, ca să fie în competiție de această dată cu piața din București. La partea de conferință, noi nu concurăm cu străinătatea, că nu vine nimeni de afară pe extra sezon nici la noi și nu prea vine nici în București. Da? Fac conferințe companiile străine care au cel mult multinaționale. Dar suntem în directă competiție cu piața din București, unde toate sunt noi, tehnologia este reînnoită, dotările în mobilier, deci refurbishment-ul este făcut periodic și atunci pentru o piață de litoral unde profitul comparativ cu piața din București este mult mai mic. E foarte greu să-ți rupi o bucățică din el și să faci permanent investiții ca să concurezi cu Bucureștiul. Pe lângă asta, cei care vin aici trebuie să-și adauge și costurile de deplasare. E adevărat că autostrada ne ajută pe partea de conferență și nu numai pe această nișă, foarte mult.
costurile au scăzut foarte mult și mai ales costurile de timp, că astea sunt cele mai importantele parte de business. Dar lucrăm pe partea de wellness, de spa, unde la fel tot timpul trebuie să facem pachete dedicate și exact ce vă spuneam, a ajuns pe extra sezon să vindem în pachetele astea cazare zero, ca să putem să vindem masa la un tarif foarte bun unde câștigăm foarte puțin și spa-ul, numai ca să-i atragem să vină la noi în locații. Și nu facem numai noi asta, v-am spus, bulgarii fac asta de mult timp, numai că ei își permit, pentru că au costuri de operare mult mai mici. Poate sunt investitori care doresc să facă acest sau să-și aloce acest risc în turism. Să-și cumpere un manager bun, adică să-l plătească în fiecare lună. Doamne, îmi pare rău că râdeți, cred că nu știți despre doar că mi se pare, adevărul. Vă cred, nu vă contestabilitățile noastre ca și manager. Și colegii mei, dar nu vorbesc de mine încă o dată. Păi, încă o dată vă spun, nicio legătură cu mine. Ești un manager bun dacă ai și resurse pe care poți să le utilizezi, că le atragi. Dar... Bun, care sunt resursele? Terminați propoziția, la ce vă referiți? Păi, mă refer că sunt atâtea hoteluri care stau închise de-a lungul bun, timpului. Bun, dar spuneați că trebuie să ai niște resurse. Ce resurse? La investitorul ce resurse? Care să-ți aloce resurse. Nu, care nu se asta v-am tine. Explicat eu. Atâta timp cât îți rămâne din profit foarte puțin, nu ai ce să investești. Exact asta vă spuneam. Deci problema este un cer vicios. Asta este problema și v-am zis de la început. Atâta timp cât nu-ți rămân bani să investești, nici nu o să ții locația la un standard bun și nici nu-ți permiți, chiar dacă tu nu știi, să plătești un om care să-ți facă business-ul ăla. Deci asta este problema. Oamenii au investit, dar mai departe nu sunt ajutați să poată să supraviețuiască acești investitori și să opereze proprietatea la un standard, dar ni se cere calitate. Păi când, dacă declarăm toți banii, rămânem cu atât de puțin, nu suntem facilitați în a reinvesti, adică, domnule, reinvestesc din profit mult, dar să fiu scutit la plata unor taxe, da? Atunci nici nu o să ne permitem nici să ținem standardul, nici să plătim oameni de calitate și mai mult nu e vorba de managerul acesta. Managerul lucrează cu o echipă în industria hospitality, sunt minim 7-8 manageri în subordinea managerului general, asta fiind o structură piramidală în industrie. Nu poți să plătești oameni buni și mai mult nu poți să-i trainuiești, pentru că vorbesc atâta timp toți colegii noștri spun formați-vă oameni. Păi costă să formezi oameni. Trebuie să-i trimiți la training și mai mult, așa cum ați remarcat foarte bine, trebuie trimiși afară, pentru că concurența noastră, a spus de bulgari, sunt străini în primul rând, da? Păi ne trebuie bani pentru toate astea și atunci ar trebui să ne relaxeze puțin în a rămâne cu un profit motivat. Sunt de acord cu noastră, dar poate că ar trebui ca această investiție să fie gândită pe termen lung în turism. În mod sigur că investiția, cel puțin, nu numai în turism, dar într-adevăr într-un complex hotelier sau un hotel, se face o strategie pe minim 7-10 ani și te aștepți ca această investiție făcută să o recuperezi în minim 10 ani. Să știți că despre cifrele astea vorbim. Deci dacă cineva își construiește, de exemplu, pe litoral, că am o situație reală, un complex hotelier la ora actuală, la un standard bun, da, de 4 stele să spunem, îi trebuie cam 15 ani să acopere acești bani. Într-adevăr. Doamna Nedea, suntem aproape de finalul emisiunii. Spuneți-mi în câteva cuvinte care este gradul de ocupare sau care este situația contractărilor în acest moment pe Mamaia? Va fi plină de 1 mai? Da, măcar vestea asta bună pot să vă dau după ce v-am supărat toată seara, numai cu chestii negative. Nu m-ați supărat. Îmi pare deloc. Rău că nu am putut să spun și lucruri sau numai lucruri pozitive, că au fost câteva. Stațiunea Mamaia anul acesta s-a vândut extraordinar de bine. Nu este vorba de un comportament asemănător celorlalți ani din partea clientului, pentru că anul ăsta nu s-a vândut numai foarte bine, dar s-a vândut foarte devreme. Și sunt bucuroasă împreună cu colegii mei să constatăm că promovarea de care a beneficiat stațiunea Mamaia și e incontestabilă, cred că a văzut-o toată lumea, a avut un impact serios în rândul clientului, pentru că încă de acum o lună peste 50% din capacitatea a fost acoperită, iar la ora actuală ne aflăm în stadiu să avem 85-90% vândut în cadrul stațiunii. Într-adevăr, vă mulțumesc foarte mult pentru prezență și pentru informațiile pe care ni le-ați pus la dispoziție. Stimați telespectatori, vă mulțumesc și noastră pentru că ați fost alături de noi și în această seară. Toate cele bune!